Salut, bă, băieți, bine v-am găsit la un vlog de stand-up 2. Astăzi nu vom juca compe. Va face cu fratele meu Floț, va face și el un vlog. Salut, facem vlog. Exact. Acum o să intrăm din fișiere. Bă, mai bine zi mai aproape ca să ne auzim? Sau de acolo? Bun, deci... Stați băieți să mă uit cât am la sută. Mamă, stați băieți că țin telefonul invers. 208, nu contează, în caz de ceva joc încărcat. El are Silver 3, a făcut și el medalia acum. Da, că... Și a dat Silver 2, băieți. Silver 2 am avut Silver 3, dar nu mai țin minte exact dacă după Silver 4 stă Gold sau după Silver 3. Asta, vezi, să nu miști prin plapumă, că eu mi-am uitat căștile și... Adică mi-am uitat, nu pot să fac cu căștile dormite acasă și o să se audă, cred că, pe vlog, dacă pe episod, când te miști. Hai că fac și eu intro-ul. Dai tu invite că eu, ok? Hai că fac și eu intro-ul. Salutare, bă, băieți, și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca stand-up compe. Suntem aici cu Rart. Salut! Face și el un videoclip acolo frumos. Vedeți că s-a băgat și foarte frumos. Deja mai... Da, băieți, s-au băgat și niște noi. Da, vorbește peste mine, îmi convine. Facem vlog în video. Bun, aici vedeți câte misiuni am făcut. Deja am făcut și cu celelalte, că știți, ăsta din dreapta sunt daily mission, care se schimbă în fiecare zi. Peste am făcut 6, alea 3 de ieri și ăsta 3 de azi. Astea am făcut 1, 2, 3. Și da. Deci, mie sincer, îmi place și dacă facem acest meci, că uite, stickerul acesta bombă. Ce zic eu, sau de aici un sticker de asta, care era la care îmi plăcea. Da, mă, dă-mi accept. Stai că să-i dau accept. Băieți, nu uitați să vă actualizați stand-up-ul. Da, dacă sunteți pe iOS, să știți că s-a băgat azi update-ul. Ce Bă! Hehe, ți-am zis că nu merge. Stai un pic să-ți dau eu invite să văd dacă am eu de-asta mai... nu cred că merge. Compe. E doi. Nu merge. Bun, deci o să jucăm separat. Sau altă ceva. Nu, că vreau să am și... Bine. Poate punem pe video cu un gol sau ceva. Bun, băieți, deci pentru acest video, pentru acest video vreau să strângem 3 like-uri. Deci, la celălalt episod, un like mai trebuie. Adică bine, eu vreau să... Hai 3 like-uri pentru că deja s-a strâns 2. Ok, nu merge. Nu e și asta, stai că acolo să-mi dea iar să dau config. Sau să dau... Oleu. Să dau un pic mai încetă să... Sper că mă aud. Sper. Rart are până acum... Mamă, dar tu n-ai făcut nici misiunile astea de azi? Ma. Și cam în urmă. Ce asta, mă? Eu n-am făcut nici misiunile de astăzi. Asta e cu fac și asta, băieți. Cu Deathmatch-ul. deathmatch-ul. Am mai vrut să dau un meci înainte, dar... Ce are, băieți? Nu strighi să-mi intră oamenii. Bă, băieți, am picat într-un meci de compe cu fratele meu. Juca unul doar cu shotgun-ul. Da, bă. Bă, deci mă gândești pe la frate. Și avea 36 de kill-uri. Bă, și dacă mă uit, dacă mai intru pe meciul ăla, intru pe profilul lui, ăla cred că la compe numai cu shotgun și gen, era mulți oameni acolo și toți ziceam, era bun pe shotgun. Și la un moment dat, să vezi, s-a gândit omul meu, Să-și că ia ia M4 vreo 3 runde. În alea 3 runde un kill n-a făcut omul, unul. Bă, dar nu e ce are, mă, paletă. Cum ar fi un joc? Paletă. Normal, cum începe. Ai paletă, nu știu ce are, mă. Da, băieți, mie mi începe extrem de greu. Dar nu știu ce are, mă. Lasă, mă uit
uitați-vă și voi că mai trebuie unul să intre, dar nu așa, nu știu, doamne. Bă, Floz, dar cred că dacă n-am postat niciun vlog, nu poate să se aboneze, nu? Dar ai postat, cum n-ai postat ălea? Nu mă, zic ăstea de pe canalul ăla. Nu. O să vă las și link-ul de la canalul lui, o să vă las și Discord-ul. Mai degrabă eu o să-l las pe lui. Da, vă uitați acolo, le scrie. Eu am 11 abonați, băieți. Ceva de acolo. El are 4 sau 5 cât avea. Dacă se aude, dacă se aude ceva fundal, se uită în camera așa la Survivor. Și poate se aude. Probabil. Probabil, nu, dar nu cred că se aude, nu știu ce are, dar cum sunt plecat nu e așa de bun. Da, și eu. Uitați-vă băieți că sunt 4, deci acest meci nu se înceapă. Băieți, eu joc în 4 de GT și fratele meu Floz. Da, păi setările sunt exact ale mele. Nu știu, băieți, Dacă strângem la acest episod 4-5 like-uri, o să arăt setările mele. Bun, băieți, deci Cam ați cred că acolo. acest meci nu începe și Rad tot vorbește despre mine. Așa că o să pun pauză până începe meciul odată că... Bă, dar și tot vorbește despre mine. Bă, deci meciul ăsta la mine nu începe. La tine începe. La mine a început. Da, stai că tu nu joci conte. Bă, de unde transferăm? Mamă, dar ne cam fac muci, băieți. Ăștia mai bine ne-am transferat la ei. Dar ce ai, mă, tu? Bă. Dar ce misiune te faci? Păi putem și mie. Dar doar în cap trebuie să dai. Nu, unde? Păi... Bă, tot intră aici. Bun, băi, stai că am uitat că n-am videoclipul pornit la mine. Eu acum mi-am pornit. Adică acum mi-am făcut setările astea și nu prea sunt obișnuit cu ele, băieți. Băi, deci zilele astea fiți... Uitați-vă acolo pe canalul meu. Fiți Geana pe canal. Pentru că zilele astea se fac videoclipuri și din astea cu misiunile. Și în caz că nu știți cum se face misiune, o să vă arăt. Adică o să vedeți de pe videoclipul meu. Bă, deci mie nu merge cu meciul de compe. Al doilea meci la mine, nu știu ce are, frate. Eu nu ce meci. Bine că e bine că ăștia erau 3 de ea bun. Nu pe chiar erau pe și normal. Au fost super OP. Nu, băieți, trebuie să ne luăm shotgun, bă. Nu ziceai de ăla tot, dar tot. Da, mă, tot omoară. Și eu joc pe... Am jucat cu M4, dar... Joacă și tu un AVP. Destul de pe... Hai, da, AVP, da. Cum mă nu AVP? Hai că AVP! Ia dă mie să vezi că... Vă fac 5 kg de lejer. Ia... Dă-mi un pic, stai, nu știu. Eu gazuiesc cu shotgun-ul, uite sau. Așa mă duc în tine. Ia mă, dă și mie să-ți fac câteva kills cu AVP. Să vezi cum... Nu, eu vreau să-mi fac misiune. Păi cu AVP-ul, cu AVP-ul un glonț chiar dacă nu-l omori. Sau îl omori și te... Ia, așa, ok, băieți. Băieții barbaleții, mamă. Stați, băieți că... Oa, se mișcă super în... Nu știu, e ciudat telefonul, că e mai mic al meu. Și mă obișnuit să țin pe al meu. Mamă, dar cum se mișcă? Băieți, deci nu clean deloc. Nu merge super clean deloc. Mamă, dar zici că ai... Zici că, uite, trebuie să dau 5 degete să mă dau. Are aceleași sensitivitate, exact la fel. Nu pot, bă. E prea mic telefon sau asta. Nu pot. Stați, vezi. Nu, bă. E... Nu, așa mă duc. Bun, băieți, cred că acest meci o să înceapă, să sperăm. Bine, mut. Sau că le închidea lor. Uite pe barbaletul ăsta aici. Mamă, cu AVP-ul iau câte 1000, bă. Zile la ai tăi. Eu uite ce-a spamat ăsta aici. Mamă. Zile la ăștia ai tăi. Da. Să se uite pe videoclipul meu care o să-l postez mâine sau poimâine. Sau poate chiar azi.
Să se uite să vadă cum dau cu AVP. Acum nu urmă cu ăsta. Dacă mai prind show ceva pe aici. Adică Dacă mai prinde și el o varză, bă, băieți. mai prind și un kill ceva, că... Mort! Ai, s-a ferit, bă, barbaletul, mă. Du-te, bă, de ce am dat, dar luat Du-te gen... pe Nenia Herghilie. Stai să mai iau un AVP de aici. Băi, Bă, deși mi arată... A, uite. Băi, mi arată... eu te pe la băieți. Ai văzut? Băieți, cât Nu dau, cred. adică... Nu! Pe 1000 de mile, bă, adevărat. Că față de aia, cum dă simple pe ăsta, pe CS, bine că pe CS e mult mai ușor, pentru că gen, eu uite să băiatul ăla are calomit. Pe CS e mai ușor, că din mouse și așa e mult mai ușor decât de pe telefon. Zic eu. Adică cel puțin... Nu, am picat, băieți. Oh, Holy ce moly. face ăla? A, stai, că unul de la ei face bug. Și nu prea doresc. Bun, băieți, uitați să îi dăm track la misiunea aceea cu ăsta. FS? Cu FS-uri. Și cu... Bă, dar uite pe ăștia, stai să ia lupă, băieți. Bă, băieți, e cam 92 la 59, așa, și nu prea mai faci kill-uri, bă. Bă, Ia uitați, băieții, tornado. mamă. Ia uitați pe ăștia cum se uită tot. Bă, Nu. deci au pus ăștia o grămadă de arme acolo. Și acum când au pus multe rău. Hai pe ea, barbaleți. Dă-te, bă, nu se dă ăla din față, băieți. Ai mei, mă las pe mine primul care am bomba. Nu mai are barbaletul. Uite-l unde de la spate. Mort. Bă, barbaleților, de ce nu vreți să muriți? Adică da. Uite-l, bă, unde e ăla? Mor, mă. I-am Mor, dat cap, bă. măcar știu că am făcut 2 kg. Holy moly. Bă, dar chiar așa trebuie să vorbești când joacă bine și apoi când mor poți să vorbești la fel ca mine. Uite, acum sunt mort. Mai zic și eu, uite-l pe ăla că e la spate sau ceva. Da, ăsta vorbește singur, băieți. Nu, bă, am videoclip, porni ce ai. Vorbesc singur, vorbesc cu abonații mei, frate. Aia sunt. Măcar am 11. Și n-am mai postat de 3 ani. Îți dai seama că nu stau oamenii să intre la canalul tău doar ca să te dezabonezi. Ce? Dacă ar face asta cineva, ar fi chiar, zic eu, Nes. exact. Deci, nu faceți aceste lucruri pentru că, cel puțin mie, mi se pare că nu sunt de bun gust. Adică, De bun simț, bă, băieți. tu te uiți la acel YouTuber și vezi că nu mai postează sau așa și tu te uitai la el de obicei, atunci, braderilor. Bă, dar ei au câștigat prima rundă și s-a jucat MP7? What? A dat ace? Nu știu. Ok. Mamele, că am luat bătaie. Hai că ne luăm bătaie dacă e. Ăștia iar au început. Mamă, ce nu scăpeam, da? Păi nu mi-a dat deloc. Și am făcut kill. Ați văzut, băieți? Poate ce dată ne uite-l pe unde. Nu mi-a dat, tot aveam, băieți. Uite pe filmare, să-i să vezi. Teră filmarea. De ce? Wow! A, trebuia că 12 sau în 4. Acolo 12 sau în 16. Ia. Acasă în 4. Mi-a dat ăsta la mă, băieții. Și ce are Sasuke. putit sau așa? Mort. De la mă. Mamă! Unde-i bă, mamă, scuzați, dar am uitat să dau pe nederanjați, uite. Mamă, am cam mult la băieții. Da și eu la fel, cred că l-am. Băieții, brapeții, scuzați-mă, băieți. Scuzați-mă. Bă, dar nu trebuie să zici atâta, scuzați-mă și... Taci-mă din gură. Scuzați-mă. Dă-i! Gigi. Mor bănabul. Mi se părut da. Hai că, da. E cam 3-0 pentru bărbuleți. Mi-am luat cam 30 HP, așa un pic. E cam lângă bătaie, așa. E cam lângă bătaie, bradre. Am văzut. Bradre, avem 30 medalii deja. Vreau că dă X, că nu știu. Da, ce mă... Deci revine la CT, cum s-a mai întâmplat la mulți.
Băieți, mie îmi place pe Sensor mai mult la citit. Mor câine puțit. Vezi că parcă aveai tu pe vorba. Cu mine vorbești, mă? Nu. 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 Au, gheorie, macele. Băieți, Eu zi-ți pe băiatul meu cu șoară. sunt periculos. Fază periculoasă, băieți, aici. Mor, băieți! Nu, băieți, dar Mă nervează. Da, uitați-mă dacă se aude pătul sau ceva. Zic că n-am căștile și se aude, aiure. Ia, cau! Se aude de felte. Dar să mereu rămân astea doi, mă. Văd asta. Am câștigat, băieți. Pe foc ăla. Fox, Cine l-a Lox, putut Mox, primi în campul ăla? Cox, Rox. Ok. Deci acum... De acum mi-a dat doar 40. De acum nu mă mai bazez că dacă văd că are medalii OP player-ul, că văd că nu-i 10 mereu din așa de urmă. lucru. A, băieți, stați să vedeți deci am avut un noroc săptămâna asta. Nu știu cum, da, deci îmi dădea în continuu, ba 100 coins, ba... Îmi dădea de toate. Îmi dădea mult, nu să zici că îmi dădea slow. Eu fac toate misiunile pe vlog. Toate misiunile de la... Arunc bomba că... Credeam că Floț vrea să planteze bomba pe short. Pe double. Da, bă. Doar că am... Nu, dar... Bă. Uite ce frate, cât de... Shotgun, bă, dar ăștia disperate cu shotgun, frate. Pe shotgun, după shotgun. O să o facem cu asta, băieții. Care mă, era de Clepton ăla? A, păi da, trebuie să Care faci... trebuie să deplanteze de 3 ori sau... Terminat și emisiunea asta, adică mă cam... Și nu e așa la ea un pic. Adică o fac cel puțin de 2 sau 3 zile. Da? Care? Nu uitați, măi, nu înțeleg, bă, oameni. Mă uitam pe short, că până acum nu venea mie nici. Mie mi-a început din prima. Da, degeaba ați început din prima dacă... Da. Uite-te la ăștia, lor, avem. Bine, frate, las că le știu runda viitoare, așa ca să pot să... Fraților, să pot să arăt acum în scălă la bă, bă, mai sunt 3. Deci de acolo. Hai, nu mă las. Uite cine să vă facă minte. Uite, bro. Uite la acolo, facă minte. Are, ești nu știu, mă, parcă nu știu. Uite-l. Oh. Ce le-a dat, mă, ăla? Bradere. Mai unul. Băieții, mie încă mi arată loading. Uai. Bă, de ce-au ăștia cu el? Ce-au bărbaleți? Bă, dar nu știu, bă, nu știu. De ce că... Ia, câte kilograme la papel, ăla? Bine, băieții, FS. Așa. Bine, ne vom lua și armă în caz de ceva. În caz de ceva ne luăm imediat armă. Deci am prins băieții mei în cel mai slab meci posibil. Al meu, zic. Ia uitați, băieți. Cap. Mori câine. Nu știu ce. Da, băieți, nu uitați că am avut cândva un shark. Shark, Am nu. încercat să-mi dea mie pe gratis, dar... Uite-te, bă! De s-a dus pe apa sâmbetei. Da, pentru că gen am încercat să-mi dea pe 003, dar... Nu mă lasă câinele împuțit. Hai, băi, stai jos. Nu, Uite, ce lag avem, bă, băieți. Tu n-ai, mă? Mai uit, nu știu, bă, dar nu, poate nu. Adică nu să zici ceva Orice. uimitor. Dar nu foarte ok, nenorocire pe mine. Îl așteptăm pe băiatul de primit. Nu să-l așteptăm cu tecă. De ce îi dau kick?
Dă-i tot chicul ăla ca să ne vedem. Uite-te, frate! Sau poate te cară. Cine știe. Uite-te, Bă, bă, ăștia ăla nu se știu să dea mișcă, printing. ăla se mișcă în altul. Client. Frate, dă-te, bă, de aici, bă. Hai mă, dă-ți Bine! Ce că ăștia vor să-i dea kick. Mamă, cum mi-a dat. Bă, da, Mi-a dat cam și în băieți. normal și de drept mie trebuia să-mi dea kick, nu lui ăla. Mie. Și acum zic drept, băieți. Mie trebuia să-mi dea kick, adică 3 kg, era băiatul 5. Dacă era că trebuie să dea neapărat cuiva kick, mie trebuia să-mi dea, nu lui ăla. Bă, dar ce E faci? pro player. Nu că-i pro player, n-ai jucat băiatul. O juca el doar pe neapel, dar ce, contează ce nu joci, contează cum joci. Că, de exemplu, poți să joci doar PS. De exemplu, cum eram eu. Jucam doar PS și brother-ii încercam să fac misiunea. Brother-ii mai bine, așa să zicem. Nu. Și brother-ii nu ce făceau. Îmi dădeau kick, că joc doar PS. Cred. Mie mi s-a întâmplat asta. Și de ce, frate? Joacă omul cu ce vrea. Exact, odată ce faci kill și așa, are mai să vezi ce vrea. Mamă, băieți, vine să ia. Mamă. Nu, că... Ia, stai să facem așa. Ia. Popa, băieți, ce... Mamă, sunt bun, bă, băieți, bă. Am ieșit din greșeală de pe stand-off. Mamă, guță. Cât am dat? Guță. 62, nu. Uite, de pe mult. Guță, uităm și cu asta. Hai, mă, cu guța asta, bă. 54, hai, please. Mă, am noroc cu băieții ăștia. Ia, dăm așa. Deci, Au. mulțumesc dacă vă dați acest video cu like, da? Mă, uite ce stomot. Ia. Așa. Hai ca așa, băi, stacă-i. Știu, băieți, dar mie chiar îmi place să scrieți în comentarii, dacă merg comentariile, că mi se mai întâmplă să meargă câteodată să nu meargă. Bă, băieți, uitați-vă și voi să mă. L-a luat cu grenada. GG. Uite-te, frate! Bă, mă... Credeam că e de la mine. Era exact înainte să mă ia, era unul pe acolo. De la mine. Brother, până ai venit una... Fă bune! Bă, da. Stai, fă. 6-4, lasă că... Eu mă stic degeaba, că... Mă uit la câte kiluri și așa. Am dat surrender, știu. Și 2-1. De ce? Și ăștia dau să... Au dat ok toți. Bă, băieți, bă. Dar de ce ai dat surrender? Așa. De pe o mână, porcule. Da, tu ești la CT sau la T? Ia, stai să facem așa o nefăcută. Așa. Hai că așa. Bă, brother, ați văzut că l-a trăgea după Vreau celălalt. să fac o nefăcută, bă, băieți, să nu putem. Uite-l. Bă, dă-te, bă, cu nefăcută ta. Uite-l, bro! Brodere. What? Și auzit ceva. Bă, ne-a luat ăla pe toți. Mamă, dar ce tare ascultă ăștia. La ce s-ar fi uitat ei, nu? Tu mă slide. Și aude până aici, bă. Bă, dar ce Exact, fac bă. broderii ăștia, mă? Broderii, mă. Bine că nu. Ce de bine, mă, nu pută. Bă, dar uite ce dă ăsta, Da, mă. și- Mă enervează tașul ăsta, bă, deja. Ahir. Joacă. Ahir. Bine, bro, dacă vrei să joci tryhard. Ce nu... Bine, până la urmă e la compie. Ceva destul nu prea dau. Adică, poate dau tryhard Bă, dă-te, bă. câteodată. Dar nu dau mult. Mor, bă, cu Asta chipul mă de... enervează, că uite, vedeți, misiunile astea sunt exact la pompe. Și
cei care au gold 3, gold 4 nu prea le convine. Sau care au gold sau master sau au un rang mai mare, nu prea le convine să facă misiunile astea, pentru că, bro, ai master, să zici că ai, nu știu, ce ori avea e, au elit sau ce ori avea și te pune să joci, adică nu, că nu te obligă. Deci să dă misiune să joci cu... Exact, cu FS-ul sau cu tech-ul. Nu, și aia te prind cu acolo. Adică gen, nici serios, adică asta nu e. Pentru mine, de exemplu, acum am silver. Mamă, băi, ce mor aici, în casa asta, cred că în casa asta e cel mai cald. Din toate, hai că, da. Bă, de ce, bro? Îmi dau kick, frate. Sunt bune. Am 6 kg, nu să zici că am 2 kg. Hai că da, ia uitați-vă, bă, cum e cheamă pe ăsta, dar nu e adevărat, băieția, cât de culori are. 21, 400, cred chiar fac. Ce stă, bă, minus 1, mă? Ce ore? Mamă, am scor minus 1, bă, că am 0 culori. La ce? La conte? Da. 16. Minus 21. Uitați-vă, bă, Minus uitați. 1, pardon, minus. Mamă, ce bună fac lettere. Nu? Băi, bine, bine, vezi că tragem panoul ăsta de spate. Da, plant. Ne gel. Uite-l. Ești bun, băi, ce să spun, mă. Eu, bă, ăsta, ăștia schimbă arme, ce fac ei pe aici? Uite-l. Deci eu auzeam cum ăștia schimbă arme sau ce mai făceau ei pe aici. Ăsta stătea. Bun. Fac, bro. Până acum, deci când tot mereu așa mi se simte, când fac video, nu știu, ceva, frate. Da, iar îmi dau ăștia kick, de ce, nu înțeleg. Bă, băieți, e corect, Chiar, da. uite. Dai. Bro! Dă-te, bro, de aici. Bă, de fapt e că dacă îmi dă kick... Da, dacă îmi dă kick e chiar convenabil. Mi-a dat kick? Să știți că nu l-am luat pe skin care mi l-a văzut. Da, se laude. Să nu ziceți că genul ăla de un care ia armă pe skin. Bun, băieți, vom sta aici așa pe loc. Taci. Bă, dar măcar de nu dau ăia kick, mă. Nu înțeleg de ce nu mi se dă kick. Păi normal, uite-te, frate. Știau toți. Ia că ți scade băieți los. Să-mi scadă, bă, 35. Mamă, face silver de betul. Cum ar fi exact la 1? Bă, mamă, că noroc. Uitați-vă, băieți ăștia ce au toți 1, 2, 3, 4, silver 4, silver 2, silver 3 și silver 3. Eu cred că Bine, aș adevărul e că la noi unul avea gold. Știu că acum o să-l vadă și inventarul ăla, dacă nu l-am băgat. Eu te scriem aici așa. Și... Da, mă. Și mâine v-am zis, o să Deci. vedem un video în care o să fac mai multe misiuni pe aici, cu mulți, așa. Bun, deci așa. Ok, așa. Scuzați-mă cum e pe ăștia, nu știu, de la lătături, de la ăștia, așa, mai bine, da? Adică, nu, am filmat și la alte ore, da. Ore care erau... Cum se cheamă kick? Întrebați-l pe Ralph, că am vrut să facem roleplay și era cam... C-K, mă. Sau K-K. Michi. Uitați-l, băieți, asta sunt pixurile, arată cum știu că... Asta merge history. Asta, nu, stai că doar că atunci am scăzut, băieți. Win. Bă, băieți, eu zic să-mi dea ăștia kick. Aramis, goal. Raiș cu altă stecă era, Rarț cu altă stecă eram cu tine în meci, așa că... Hai că am intrat și eu.
Stați băieți, băieți, ce s-a întâmplat? Știu, băieți, că nu mai găsesc. Dar ce tot dau pe... Hai, mamă. Deci, istorie, 1, 2, 3, cred că asta. Uitați ăsta, Vlad Climber ăsta. Uitați-vă, băieți, că dacă mă uit la pompe, cât de kilo? Gâdâm, 51 de kg. Și eu la pompe am... Din pe ăsta. Bine că eu nu am pompe din mult. Mama. Cred că îmi dă 0 XP, băieții. Bun, băieți, deci noi ne vom vedea data viitoare și vreau să spun din acest videoclip, hai să zicem... 0 XP, bă, flot. Ce? 0 XP mi-a dat flot. Da? Da. Ne-ai pune și în el? Mi-a dat 100 pentru look. Ia. Și a dat și la 1. Bro! I-a dat 0 XP și 100 coins. Exact, din look. Zici că e un bug, băieți. Da. Băieți, deci vreau să strângem 3 like-uri Și noi, desigur, ne vom revedea data viitoare. Salut! Bun, vom termina acest video cu o cutie deschisă, băieți. O cutie deschisă. Hai că mă pun aici să descarc o muzică. Ce cutie vrei să deschizi, Stai, Flot? cum mi-a șters snap-ul. Hai să zicem. Stai, ce le arăt. Nu știu, bro. Chiar nu știu. Hai, dă-i un... Ia. Rival. Rival. Dai cu un rival. E proiect. Stai să văd dacă am aici. Așa frumos. Ia, facem aici, a? Deci Uite se așa. vede așa. Bă. Bine. Așa. What? Ia, și... Măcar mi-a dat un pe 350 school, băieți. Nu vine, nu frate, dau eu uite cum se vede. Bă! Nu știu ce are băieți. Pune-mi uite așa. Bun, băieți, hai, la cumpărături. La cumpărături, dar ce ți-a picat? La cumpărături cu 0,25 gol. Ce ți-a picat? 350 school. Dai skin pe 350. Ce să-mi cumpăr, băieții? Să-mi cumpăr un savana? Nici nu știu, băieți. Mamă, frate. Oleo. Așa. Ro. Băi, de ce se vede așa? Nu știu ce să-mi cumpăr, bă. Avem oarme în inventar. Nu știu, băi, dar nu merge videoclip. Ce are? Nu știu. Bă, du-te, mamă, băi. Astăzi nu aveți videoclip. Deci nu e videoclip. Chiar că la cumpărături. 0,35. Astăzi mi fac unul de alta mic și o să fie ca și cum ar veni... Nu cât a costat pe 350? Al meu Rally 071. Nu știi că am știut pentru că l-am văzut acolo. Știu. A costat cam am la 0,85. Bun, băieți. Floț aproape face asta. Da, de aștept să pun așa. Mamă, de-abia. Să am și un sticker. Bă, băieți, era să zic de-abia aștept să termin PS-ul, dar... Mai e. Exact. Da, asta e medalie, cred că nu? Tot zic că da, stai că aveai eu Stai medalie. că știu eu care e medalie. Uite aia. asta. Opa, bă. Medalia asta chiar e ok, adică, frate, și o să se vândă mai ales aia
stickerele alea două să se vândă scump. Adică scump, o să se vândă ceva pe shop când o să... Gen când Ia o să să mă la un bage. comandă. La un ce? G comandă. Mai că ai buget. Nu, dar eu doar vreau să mai. Stați, băi, să șterg repede videoclipul ăla, că nu știu ce are, dar mi s-a înregistrat Bă. invers. Am Știi cum mi s-a înregistrat? Uite că aici era perfect. Deci când am făcut Silver 2. Chiar băieți, să știți că mi-am făcut, o să le pui acum dacă iau o poză pe ecran, dacă merge cu bannerul pe care mi-l Dacă pus. nu merge. Da, o să trimiteți poză și da. Da, chiar băieți, haide să oprim și noi video-ul. Ce și nu? Trebuie să ieși. Da, că trebuie să-l opresc. Bă, dar intră înapoi pe 102 și să le tai eu după aia. Ca să nu faci așa exit-ul așa de aiurea. De ce nu? De ce-l faci aiurea? Că văd ăștia tot ce ai în telefon, toți văd tot. De ce nu înțelegi? Că mai stăteai un pic, le ziceai salutare, mai stăteai un pic și